Bună ziua tuturor! Înainte de a începe acest videoclip, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru sprijinul vostru continuu și pentru susținerea pe care ne-o acordați. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să distribuiți prietenilor, ne-ar ajuta foarte mult. În videoclipul de astăzi vă prezentăm un subiect foarte interesant, o descoperire arheologică uimitoare care a avut loc în zona din Munții Șureanu-Orăștie în anul 1994 din sursele Departamentului Național de Informații. În acea perioadă, multe site-uri arheologice au fost deschise în această zonă pentru a înțelege mai bine structura de organizare militară și administrativă a vechilor daci în acele locuri. Într-una dintre zile, un muncitor a lovit cu târnăcopul o rocă care a deschis calea unei încăperi subterane și, pe neașteptate, a ajuns la un ansamblu aflat la o adâncime mult mai mare. Ceea ce s-a descoperit acolo a bulversat conducerea țării. Adunată într-o ședință urgentă a CSAT, o anchetă a fost imediat inițiată de către SRI, iar site-ul arheologic a fost investigat amănunțit. În anii 90 exista un program amplu de arheologie în zona munților Orăștiei, cu scopul de a înțelege mai bine identitatea poporului nostru în spațiul carpatic și sistemul de fortificații și de trai din acea viață. Cu toate acestea, în urma descoperirii formidabile, totul a fost sistat complet și a fost ascuns cu grijă. Misterul acestui eveniment nu se rezumă doar la această ascundere riguroasă, ci și faptul că orice cercetare în zonă a fost interzisă prin ordinul CSAT, care a fost considerat un secret suprem de stat. Acest lucru a creat suspiciuni și întrebări legate de ceea ce s-a găsit cu adevărat în acel loc. Descoperirea este descrisă ca fiind o singularitate, ceva cu potențialul de a schimba nu doar țara, ci chiar echilibrul sociopolitic și economic mondial. Cu toate acestea, nu s-au oferit informații concrete despre natura descoperirii, iar dosarul a fost ținut în secret. În acest videoclip, vom explora toate aceste aspecte fascinante și vom încerca să aruncăm o privire în trecut, într-o perioadă în care descoperirile arheologice au fost ascunse și îngropate în tainele istoriei. Așadar, nu ratați acest video plin de mister și suspans în care vom explora secretele ascunse în adâncurile munților Șureanu. Martorii acestei descoperiri uimitoare sunt amintiți ca fiind 3 persoane curajoase, care au fost martorii oculari ai unui loc enigmatic. Printre aceștia se afla și un reputat arheolog, numit profesorul Constantin, cunoscut pentru expertiza sa în culturile neolitice. Marea descoperire din masivul Șureanu, cu inima bătându-i puternic de emoție și neliniște, profesorul Constantin a continuat să exploreze acel coridor subteran, ajutat de băiatul care îl însoțea. Lumina lanternei răsfrângea pe pereți și tavan, dezvăluind o minunată strălucire de aur pur, cu aspect mat și misterios. Pereții laterali, tavanul și chiar și peretele despărțitori erau acoperiți de minereuri masive de aur, care transformau spațiul subteran într-un adevărat tezaur. Pe măsură ce se apropiau de capătul coridorului, lumina albastră strălucitoare se intensifica, creând o atmosferă magică și misterioasă. Cei 2 exploratori au continuat să înainteze, iar după aproximativ 150 de metri, coridorul s-a înălțat brusc până la o înălțime de aproximativ 20-25 de metri. În fața lor, au văzut o lumină albastră strălucitoare ce părea să izvorască din pământ. Liniile de aur brăzdau peretele lateral drept, arătându-le că se apropiau de o adevărată comoară. Cu inima plină de emoție și bucurie, profesorul Constantin și băiatul au avansat spre acea lumină strălucitoare, a cărei sursă părea să fie ascunsă în adâncurile pământului. Totuși, băiatul, înfricoșat de descoperirea senzațională, a intrat în panică și și-a exprimat dorința de a se întoarce. Cu toate acestea, profesorul a hotărât să meargă înainte pentru a vedea cu ochii săi adevărata magnitudine a descoperirii. Minereul de aur care acoperea pereții, tavanul și peretele despărțitor al coridorului s-a îngroșat, formând un filon de aur pur de aproximativ 2 metri lățime. Profesorul Constantin și băiatul au continuat explorarea în acel coridor subteran ce părea să ascundă o comoară fără egal. Cu fiecare pas, strălucirea aurului de pe pereți creștea, iar lumina albastră din capătul coridorului devenea tot mai intensă. Emoția lor atingea cote maxime în fața unei descoperiri cu totul excepționale. În cele din urmă, cei 2 au ajuns în vârful acelei pante verticale, unde aurul pur alcătuia o adevărată mină de nestemate subterană.
Întregul coridor părea să fie acoperit în aur, iar tavanul oglindea o lumină magică ce izvora din pereții scăldați în strălucire. Totul era atât de ireal încât profesorul simțea că se află în fața unei legende, unui mit ancestral de care nimeni nu mai auzise până acum. Dincolo de aurul minunat, peretele de stâncă dezvăluia o serie de însemne, simboluri și scrieri necunoscute, ce păreau să aparțină unei culturi străvechi și misterioase. Aceste scrieri erau într-un alfabet complet necunoscut, diferit de orice limbă cunoscută din istorie. Profesorul, fiind specialist în arheologie, a fost uluit de acest aspect, realizând că ar putea fi martorul descoperirii unui mesaj scris de o civilizație dispărută de mult timp. Cu o combinație de emoție și precauție, el a realizat fotografii detaliate ale scrierilor și a documentat fiecare aspect al acestei descoperiri incredibile. Băiatul era în extaz și încerca să înțeleagă ce se afla în fața sa, chiar dacă nu putea să le descifreze semnificația. În timp ce explorau mai departe, profesorul și băiatul au ajuns într-o vastă cameră subterană. Lumina albastră era mult mai intensă aici, iar întregul loc părea să emane o energie mistică. În mijlocul camerei, ei au remarcat o structură arhitecturală grandioasă, construită dintr-un material strălucitor și necunoscut. Era ca și cum acea civilizație pierdută ar fi ridicat o capodoperă subterană, învăluită în mister și aur. Sculpturile și decorațiunile aveau un rafinament desăvârșit, semn că acei oameni posedau o tehnologie și un nivel de cunoaștere cu mult peste înțelegerea epocii prezente. Printre picturile murale și reliefurile de pe pereți, profesorul a recunoscut simboluri ce aminteau de culturi străvechi, cum ar fi cele egiptene sau sumeriene. Totuși, el nu putea să stabilească o legătură precisă, deoarece aceste simboluri păreau să constituie un sistem aparte de comunicare specific a acelei civilizații dispărute. Încercând să înțeleagă mai multe despre această lume subterană, profesorul a încercat să identifice o modalitate de a pătrunde în interiorul structurii arhitecturale, dar părea să fie protejată de ceva ce nu putea fi văzut cu ochiul liber. Un câmp energetic misterios îi împiedica să intre în acel sanctuar subteran. În ciuda frustrării, profesorul a decis că nu ar fi prudent să forțeze intrarea și să distrugă eventuala comoară aflată în interior. În schimb, a făcut mai multe fotografii și a colectat probe din rocile și aurul din zonă, pentru a le analiza mai târziu. Nu putea risca să distrugă această descoperire unică din grabă sau din neatenție. Astfel, marea descoperire din masivul Șureanu a intrat în analele istoriei ca una dintre cele mai importante revelații arheologice ale tuturor timpurilor. Arheologii, istoricii și lingviștii au continuat să studieze scrierile și simbolurile în căutarea răspunsurilor la întrebările ce îi obsedau. Cine erau acei oameni? Cum au reușit să construiască acea lume subterană? Cum au reușit să păstreze această comoară ascunsă de ochii lumii exterioare? Dosarul Cronos. Cezar m-a invitat să mergem în biroul lui. A deschis seiful personal și a scos cutia specială din fibră de sticlă în care se afla dosarul Cronos. Este o cutie foarte specială, a fost realizată de englezi, o firmă de proiectare în industria aeronautică. Are un cititor special al irisului pentru a putea fi deschisă. Chipul încorporat analizează condiția irisului și, dacă acesta nu se încadrează în anumiți parametri de relaxare a organismului, cutia nu se deschide. Motivul este pentru a preveni situațiile de stres în care ar putea fi luate decizii pripite, ori pentru cazurile de amenințare. Are în plus un sistem dublu de siguranță la deschidere. După acceptarea amprentei irisului se solicită amprenta vocală a persoanei autorizate. Deci nu poate fi forțată sau manipulată la deschidere. Teoretic, există această șansă, dar probabilitatea este infimă. La orice altă tentativă decât protocolul stabilit, are un mecanism de autodistrugere instantane. Practic, nu există nici timpul și nici șansa de a salva ceva. Cezar și-a apropiat irisul de cititorul digital și apoi a rostit o parolă. S-a auzit un scurt dedic, după care el a îndepărtat capacul. A luat dosarul subțire și l-a deschis. Am rămas mut de uimire observând că în interior se afla doar o cartelă magnetică și un dispozitiv minuscul paralelipipedic, puțin mai mare decât aceasta. L-am privit întrebător pe Cezar, cu ochii mari de uimire. Este un cititor unic, specializat doar pentru această cartelă.
La rândul lui, cardul nu poate fi citit decât cu acest dispozitiv, care nu poate interpreta decât această cartelă. În plus, el nu poate fi conectat decât la un singur computer, care conține un program special. Cezar a conectat cititorul la laptopul său și a introdus cardul în el. Pe ecran au apărut mai multe instrucțiuni codate. A tastat ceva și atunci am putut vedea pentru prima dată, în format electronic, conținutul dosarului Cronos. Este o funcție derivată aleatoare, care permite urmărirea materialului în timp real, numai dacă se cunoaște algoritmul de parolare, mi-a explicat Cezar. Nu este suficient să introduc codul primar pentru a-mi apărea informația din dosar pe ecran, trebuie ca la anumite intervale, atunci când programul îmi solicită aceasta, să introduc o nouă variabilă, care îi permite să continue prezentarea informației incluse în dosar. Dacă nu introduc această cheie în timp util, programul se blochează și nu permite prezentarea ulterioară a materialului. În felul acesta nu poți să ai acces decât puțin câte puțin la informație și niciodată la toată simultan. Sunt sisteme de maximă protecție, gândite atunci când a fost comandat întregul dispozitiv. Eu mă așteptam să văd dosarul cu informațiile originale, am spus uimit de securitatea extraordinară a informației. Cezar a râs, tachinându-mă, și de ce nu și câteva mostre de prezentare. Serios acum, văd că nu ai dimensiunea importanței a ceea ce s-a găsit acolo și nici a posibilelor consecințe dacă ar exista acces la acea locație. Cum îți imaginezi că am fi păstrat aici dosarul original? La vremea respectivă, după ordinul dat de CSAT, a existat chiar propunerea distrugerii complete a dosarului unic, cu toată informația inclusă în el. A fost o decizie pe muchie de cuțit, dar s-a considerat totuși că e bine să rămână această informație sub rezerva unui set de măsuri excepționale de securitate. Acum cine are jurisdicție asupra cazului? După ceea ce mi-ai explicat, mă mir că dosarul există aici chiar și în forma lui super securizată. La acel moment nimeni nu știa cazul. Pur și simplu nu era un caz, era o problemă de stat, cea mai înaltă chestiune de securitate națională. Era în sarcina exclusivă a Consiliului Suprem de Apărare a țării, astfel că au stabilit pe loc un set de măsuri drastice. Dosarul avea să rămână doar în formă originală, fără nicio copie. Trebuia securizat corespunzător, trebuia închis în seiful din camera tezaurului din Banca Națională, accesul la conținutul lui nu putea fi făcut decât în ședința comună a membrilor CSAT dintre acestea, doar problema securizării lui speciale mai trebuia rezolvată. A existat deci un prim proiect și o soluție primară, un dispozitiv mai greu decât cel pe care îl vezi aici, dar de asemenea eficient, care securiza dosarul. Chiar și atunci el continua să fie depozitat la Banca Națională. În 2003, după descoperirea din Bucegi, au existat rațiuni pentru care el a fost mutat într-o altă locație de securizare. Tot atunci s-a comandat sistemul actual de protecție al cutiei pe care o vezi aici, dar spuneai că există doar originalul. Mi-am arătat eu nedumerirea, s-a considerat că este bine să existe încă o copie a lui, cea de aici, însă criptată după algoritmi speciali. Generalul Obadea a argumentat că cel mai bine este ca departamentul nostru să dețină această copie. La succesul lui în acest sens a contribuit foarte mult și felul în care a gestionat criza legată de ansamblul din Bucegi, care atunci era foarte acută. A existat deci un complex de împrejurări care a favorizat trecerea parțială a dosarului în jurisdicția noastră. Ți-am spus, există anumite motive bine întemeiate pentru aceasta, dar nu pot intra în amănunte. La momentul actual există două astfel de cutii speciale de depozit, una care conține dosarul original într-o locație secretă și cea de aici, singura copie a lui, care este codată după cum vezi. Oricum, chiar și depozitarea acestei cutii este aleatoare, există o echipă dintr-un alt departament al SRI care se ocupă de acest lucru, transportând valiza cu această cutie specială în anumite locații la anumite intervale de timp, fără să știe însă ce anume transportă. Doar CSAT și departamentul nostru cunosc toate detaliile în legătură cu asta. Cutia se găsește acum la bază din cauza legăturii cu incidentul din Antarctica. A existat chiar și situația cu totul specială în care a trebuit să te rog să-mi aduci personal cutia în acel loc când exista o urgență de comunicare cu organismele americane. Nu am avut ce face, echipa specială pentru această intervenție nu era disponibilă în acel moment precis și oricum ar fi durat prea mult până s-ar fi mobilizat venind de la București.
Acum aveam o viziune mult mai clară asupra situației. Cezar mi-a arătat copia dosarului. Am văzut pe ecran procesul verbal al agenților, declarația profesorului Constantin și mai ales fotografiile, cele care constituiau proba indubitabilă a descoperirii. Câteva dintre fotografiile realizate de profesori erau foarte clare, în special cele două care prezentau filonul masiv de aur curat din peretele de rocă și apoi lărgirea lui bruscă la întreaga dimensiune a cavernei. Am rămas perplex, aici se vede că filonul pătrunde tot muntele, am spus eu, având totuși o anumită reținere. Vezi singur cu ochii tăi, nu e nicio posibilitate de îndoială. Este cu adevărat incredibil, dar dovenile nu pot fi negate. Am privit îndelung cele două fotografii. Deși exista o anumită obscuritate, mai ales pe margini, totuși peretele din rocă al culoarului se distingea foarte clar, cu intruziunile pepitelor de aur scripitor. Apoi, acestea convergeau rapid spre mijlocul peretelui, unde se adunau în gura unui filon de aur pur, gros de aproape 2 metri, care se întindea neregulat spre ceea ce părea continuarea culoarului spre stânga. Sau poate invers, din acel filon se desprindeau intruziunile de minereu aurifer, care mai apoi se disipau din ce în ce mai mult, pe măsură ce se depărtau de filon. Vâna de aur era perfect pură, fără nicio intruziune de rocă sau alt metal. Se putea observa neregularitățile masive în grosimea ei, ca și cum ar fi fost cioplită grosolan cu o unealtă puternică, desprinzându-se astfel bucăți masive de aur pur, adevărați pulgări de metal prețios. Totuși, nu era decât o impresie, cauzată de acele umbre ale adânciturilor și ridicăturilor din filon. Dacă s-ar fi intervenit într-adevăr și s-ar fi desprins în acel mod grosolan bucăți de aur, fără îndoială că ar fi rămas urme mult mai aspre. În fotografie, totuși, relieful filonului era neregulat, dar lin, în curbe ușoare, ceea ce mă făcea să cred că era chiar starea lui naturală, așa cum se formase. A doua fotografie era însă năucitoare, deoarece arăta cum filonul se lărgește și cuprinde aproape brusc întreg peretele, întinzându-se spre tavan. Practic vorbind, acela era un munte de aur. L-am privit pe Cezar în tăcere, incapabil să mai spun ceva. Îți dai seama, cred, ce anume este implicat aici, mi-a spus el într-un mod foarte serios. Am privit apoi următoarele două fotografii, care înfățișau culoarul mai în adâncime. Prima dintre ele arăta solul și o parte din înălțimea peretelui lateral. Totul devenise numai metal galben, podeaua, peretele lateral și, din câte se putea vedea din fotografia precedentă, și tavanul. În porțiunea prezentată de această nouă fotografie, lângă perete, la o distanță cam de jumătate de metru am văzut ceva ca un fel de ridicătură, de asemenea din aur și solidară cu podeaua, în genul unui paralelipiped, dar cumva rotunjit la margini. Acesta prezenta o ușoară adâncitură neregulată, iar în paralel cu latura lungă se afla delimitat în sol ceva ce ar putea fi asemănat cu un cartuș egiptean din antichitate, plin cu hieroglife. Incrustațiile nu erau însă hieroglife, ci niște semne clare, un fel de scriere din linii și forme geometrice precise. Practic, era un dreptunghi în interiorul căruia se aflau scrijerite aceste semne. Aproape nevenindu-mi să cred, am exclamat în culmea surprinderii, asta întrece orice așteptare. Sunt urme clare ale prezentei cuiva acolo. Ce reprezintă? Un mormânt inițial, așa am crezut și noi, dar am furnizat unui laborator specializat schema formală a acestei ridicături. Ne-au spus că în urma unor analize interactive, concluzia lor definitivă este că acea distorsiune în solul culoarului era, de fapt, un fel de pat. Oricum, ceva pe care în mod evident cineva s-a așezat în mod repetat. Imaginează-ți ce surpriză am avut noi atunci când am aflat aceasta. De la profesor nu am putut afla mai multe, deoarece el nu a acordat atunci o atenție prea mare acelui loc, astfel încât a trebuit să analizăm noi situația, ghidându-ne după imaginea din fotografie. Prea multe nu am avut însă de presupus. Analiza complexă transmisă de acel laborator justifica fiecare adâncitură în metal și aparent nu lăsa loc de îndoială pentru concluzia finală. Singura întrebare era cum a fost posibilă formarea acelei adâncituri care într-un fel urma vag linia unui trup uman, iar singurul răspuns plauzibil a fost acela că, metalul fiind foarte pur, el era de asemenea destul de moale. În timp, datorită repetatelor frecări, probabil că s-a produs acea eroziune slabă după formele corpului.
Dar, chiar dacă a fost așa, aceasta trebuie să se fi întins pe o perioadă lungă de timp, poate chiar câteva sute de ani. O altă variantă era aceea că paralelipipedul fusese puțin adâncit artificial prin cioplire, dar în felul acesta nu se puteau explica formele line ale adânciturii. Probabil că, într-un fel sau altul, ele au fost cumva finisate înainte de a fi folosit ca loc de dormit. Un pat din aur pur, dar semnele au fost studiate. Li s-a înțeles semnificația? Am întrebat foarte curios, da, și faptul este tulburător. Noi am comandat acest studiu atât în România, cât și la alte 3 universități celebre din lume, pentru a avea referințe multiple. Convergența rezultatelor ne-a convins de autenticitatea interpretării. Au spus că o parte din text putea fi descifrat, dar alta, care părea mult mai veche, era necunoscută. Pur și simplu scrierea respectivă nu a putut fi identificată, nici măcar aproximativ. Asta ridica un nou set de presupuneri, deoarece demonstra faptul că pe acolo au trecut mai multe persoane în etape diferite de timp. Nu știu care ar fi putut fi cauza locuirii în acel loc și în acele condiții. Personal, consider că nu putea fi vorba decât despre acțiuni înalt spirituale, posibil sacerdoți care se retrăgeau în acest fel de lume. Dar chiar și această ipoteză este oarecum șubredă în definitiv. Dacă voiau să se retragă pentru a realiza în liniște rugăciuni și meditații, puteau foarte bine să o facă în multe alte locuri de la suprafața pământului. Este adevărat că există un simbolism ocult foarte important, al coborârii în peșteră sau în cavernă, dar este clar că acel loc era atât de privilegiat încât foarte puține persoane au avut acces la el, altfel, urmele lăsate ar fi fost mult mai numeroase și de altă natură. Iar dacă nu au fost sacerdoți, atunci cine au fost acele ființe și cu ce scop au rămas în acel loc? E un mister pe care nu l-am descifrat. Am rămas amândoi tăcuți o vreme. Apoi am întrebat care este traducerea textului. Mă refer la ceea ce s-a putut înțelege. Cezar a afișat pe ecran informația respectivă, care făcea parte din dosar. Erau de fapt mai multe documente atestate de instituțiile care au realizat studiul și un document final, în care era prezentată analiza comparativă. Existau mici diferențe care doar nuanțau înțelesul, dar ele nu erau semnificative. Textul era foarte scurt și criptic, care, io, se ale moși. Aici este veșnic, lumile se împreună. Portalul spațiu-temporal din masivul Șureanu. Am rămas pe gânduri privind la fotografiile de pe ecranul monitorului. Chiar dacă ar fi fost numai acel loc descoperit în interiorul muntelui, și ar fi fost suficient pentru a justifica ideea de centru spiritual al lumii. Așa ceva transcende orice idee de bogăție lumească, de parvenire sau comerț. Cumulul inimaginabil de bogăție fizică este transmutat într-o excepțională bogăție spirituală, care fără îndoială că de-a lungul timpului a susținut manifestarea spiritualității pe acest teritoriu. Văzând că tăceam în timp ce priveam fotografiile, Cezar îmi explică, aproape nu se poate concepe ce este aici. Chiar și noi am avut dificultăți în direcția aceasta și de aceea am făcut tot posibilul pentru a redescoperi intrarea. Dar au primat alte considerente, despre care ți-am vorbit. Profesorul Constantin îmi spunea că, atunci când pășea pe aurul pur, când se vedea înconjurat de pretutindeni doar de acest metal, pe sol, pe tavan, pe pereții laterali, ca și cum ar fost rocă, îl încerca un sentiment de o extraordinară puritate, un fel de delicatețe și chiar de sfințenie. Nu putea să explice mai bine acea emoție puternică ce îi invadase inima. În același timp, îmi spunea că atmosfera devenise mai densă, aerul mai tare, fără ca aceasta să îi îngreuneze totuși respirația. Cu toată maturitatea, experiența și curajul său, profesorul se simțea depășit de situație. Emoția, un fel de apăsare psihică pe care o percepea acolo, înțelegerea intuitivă a importanței covârșitoare a acelui loc, îl făceau să tremure și să dorească să se întoarcă. Se gândea și la băiat, care amuțise și era palid de frică. Dar lumina albastră cu reflexe ca de ape ce apăruse în fața lor, la o distanță pe care el a apreciat-o ca fiind aproximativ 100 de metri, l-a intrigat și mai mult și a hotărât să continue. Însă, pe măsură ce înaintau, se producea un fenomen foarte straniu, lumina se mărea în intensitate, iar ei simțeau că pășeau tot mai greu. Mi-a repetat că simțea o senzație ciudată, ca și cum aerul devenea tot mai dens, avea efecte fiziologice asupra lui, nu a declarat nimic în sensul acesta.
dar bănuiesc că nu din moment ce a continuat să înainteze și respira normal. Solul era relativ neregulat, dar aurul acoperea totul. Nu a putut aprecia grosimea stratului, dar după cum simțea, aceasta trebuie să fi fost foarte mare. La un moment dat, datorită luminii albastre care creștea în intensitate, a început să observe mai bine structura culoarului larg. Putea să observe, deși încă destul de neclar, că acesta continua în forma lui boltită, înaltă și maestuoasă, încă vreo 60-70 de metri, dar după aceea începeau să se distingă pe pereți de o parte și de alta, niște formațiuni înalte, ca niște lespezi enorme, pe care le vedea cumva decupate în pereții culoarului. Așa cum i-a spus chiar el, acela a fost începutul sfârșitului. Ascultându-le pe Cezar, am devenit eu însumi emoționat, fără să-mi explic prea bine de ce. Probabil că aflarea acelor elemente, combinată cu privirea fotografiilor luate chiar în acel loc, mi-au creat o stare de sensibilitate deosebită, care îmi provoca fiori. Era o stare de spirit, o emoție fină, care mă aducea mai aproape de evenimentele respective. Apoi mai era misterul din spatele disparițiilor a doi dintre cei care au avut acces acolo. Cezar nu mi-a precizat cauza, a lăsat ca lucrurile să decurgă gradat, să aflu aceasta din desfășurarea evenimentelor. Am aflat repede despre ce era vorba, cu o uluire fără margini. Se pare că profesorul și băiatul au înaintat șovăitori, ajutați tot mai mult de lumina albastră care devenea din ce în ce mai puternică. Acum nu mai aveau nevoie de lanterne, întregul interior era luminat firic, în ape și sclipiri de o frumusețe inimaginabilă. Am citit chiar atunci partea din declarația profesorului, care a insistat destul de mult pe acea descriere, de unde am dedus că îl impresionase extraordinar de mult. Nu puteam decât să-mi imaginez fenomenalul impact al unei asemenea priveliști asupra psihicului său și al băiatului. Profesorul Constantin spunea că în acea ultimă parte a culoarului, până la capătul său, pe care îl vedea acum cu ceva mai multă claritate, bolta acestuia se arcuia în sus, devenind imensă, ceva precum cupola unui dom. El a apreciat înălțimea ei la 3-5 metri, poate chiar mai mult. Tot atunci i s-a dezvăluit și misterul unor forme pe care cu puțin înainte le vedea nedeușit. La aproximativ 20-25 de metri de peretele imens din capătul culoarului, el a văzut de o parte și de alta câte 3 jilțuri, ca un fel de tronuri, ce încadrau o masă de formă paralelipipedică ce se afla în centru. Cele 6 tronuri erau și ele în întregime din aur masiv și păreau încrustate în sol. Erau realizate îngrijit, destul de bine șlefuite și aveau spătarul înalt, depășind 2 metri. Fundamental vorbind, ele nu aveau picioare sau alte elemente, ci se asemănau foarte bine cu litera el, cu observația că baza de șezut era foarte groasă, având aproape 1 metru în înălțime. Erau niște construcții din aur foarte impunătoare, masive, dar deloc grosolane. Liniile lor erau simple, însă atent conturate, iar proporțiile perfecte. Toate cele 6 tronuri erau identice, 3 în stânga și 3 în dreapta culoarului, așezate simetric, perfect unul în față celuilalt. Între ele și pereții laterali ai culoarului rămânea o distanță de aproximativ 1-5-2 metri. La mijloc se afla un fel de masă, care de fapt era un paralelipiped din aur masiv, ca un fel de platou care ținea loc, probabil, de masă. Era foarte bine șlefuit și perfect aliniat cu laturile tronurilor. Era de fapt un bloc masiv din aur, de forma unui paralelipiped, înalt până la partea de sus a grosimii tronurilor și lung exact cât distanța pe care erau dispuse ele. Tot acest ansamblu era perfect simetric, fiind completat în partea din capătul mesei cu un al 7-lea tron, mai mare decât celelalte, care, într-un fel, prezida adunarea. Dispus în dreptul laturii mici a mesei, în partea dinspre capătul culoarului, el era îndreptat cu fața către cel care sosea prin pasaj. Latura lui mică, șezutul, era la fel cu acelorlalte tronuri, dar spătarul era mult mai înalt, ajungând la 3 metri, după cum a apreciat profesorul. De asemenea, forma lui era deosebită de acelorlalte, nu mai era paralelipipedică, ci ca o secțiune de trunchi de con cu baza mare în sus, la partea superioară. Întregul ansamblu, uimitor prin masivitatea, dar și prin simplitatea lui, prezenta o armonie desăvârșită, impunând respect și solemnitate.
Așa cum a recunoscut și Cezar, acea structură nu putea să fie altceva decât un fel de sală de consiliu pentru 6 ființe umane, probabil mari înțelepți sacerdoți prezidate de un al 7-lea, care evident era considerat și respectat ca o autoritate spirituală desăvârșită. Ceea ce l-a lăsat mut de uimire pe profesor a fost însă ansamblul imenselor plăci gravate în peretele culoarului, pe care, de la distanță, el le interpretase a fi niște lespezii. Acestea erau, de fapt, niște gigantice panouri, de asemenea paralelipipedice, plasate simetric în spatele fiecărui tron, câte 3 pe fiecare parte. În fapt, s-a dovedit că ele erau sculptate direct în pereții culoarului, ieșind puțin în relief ca niște lespezi uriașe și mai înalte decât tronurile, exact până la înălțimea spătarului celui de-al 7-lea tron. Pe suprafața lor perfect finisată era gravat câte un text alcătuit din mii de caractere și semne necunoscute, foarte clar și ordonat incrustate, care acopereau aproape în întregime plăcile, cu excepția unui fel de bordură pe fiecare latură, mare cam de 10 cm. Din câte și-a putut da seama, profesorul a apreciat atunci că semnele încrustate, care fără îndoială reprezentau un anumit tip de scriere, erau diferite de cele remarcate mai devreme pe culoar în dreptul micii platforme de pe sol. Cezar mi-a spus că aceea era de asemenea o scriere complet necunoscută, așa cum rezultase din analizele celor câteva instituții prestigioase internaționale cu care departamentul nostru colaborase în legătură cu acest caz. Chiar mai mult, analizele grafice speciale au arătat că scrierea de pe imensele panouri era și mai veche decât cea necunoscută, întâlnită anterior. Acele semne și modul lor de compunere, natura și succesiunea lor demonstrau un nivel foarte avansat de cunoaștere a limbajului scris. Rândurile erau perfect paralele și destul de dese, iar înălțimea caracterelor se menținea aceeași pe toată suprafața lespezii. Fie doar și efortul depus pentru inscripționarea lor în plăcile respective era cu adevărat remarcabil și nimeni nu știa cum a fost făcută aceasta, mai ales că toate plăcile erau realizate dintr-o singură bucată în peretele muntelui. Cel mai probabil acele texte fie expuneau o istorie a locului și a semnificației lui adevărate, fie se refereau la ocupantul fiecărui tron în parte din cele 6, oferind elemente de o anumită natură despre acesta. Aula imensă era dominată de cea de-a 7-a placă, mai mare decât toate, încrustată în peretele de fundal al culmului, în spatele tronului sacerdotului conducător. Din cele descrise de profesor și apoi văzute de mine personal în singura fotografie a întregului ansamblu, acea lespede era gigantică, având o înălțime cam de 10-12 metri și o lățime cam de 4. Fiind realizată cu baza la o anumită înălțime de la sol, ea domina majestuos priveliștea, urcând cu partea de sus aproape la 3 sferturi din înălțimea boltei. Placa era realizată după același concept simplu ca și celelalte 6, doar că la dimensiuni mult mai mari, impresionante. Totuși, pe ea nu era gravat niciun text, ci doar discul unui soare uriaș, de la care plecau radial foarte multe raze către marginea suprafeței dreptunghiului. Această reprezentate, fără doar și poate un simbol esențial pentru tot ce se afla acolo, era grandioasă și, prin forța și măreția pe care o exprima, domina întreaga aulă de deasupra tronului principal al conducătorului sacerdot. Din câte am putut eu însumi vedea în tulburătoarea fotografie făcută de profesor, impresia era amplificată și de lumina albastră firică ce se combina într-un mod sublim cu strălucirea aurului din jur. Din fotografie nu se distingea sursa acelei lumini, dar în orice caz ea provenea de undeva din sol, din spatele tronului principal. Fiind ascunsă în parte de impunătoarea masivitate a acestuia și a spătarului său, ea apărea doar ca efect în întreaga aulă. Aici a început partea cea mai grea, care a bulversat totul, a spus Cezar. Nici acum, după atâția ani, nu înțelegem mai mult decât atunci. Este probabil punctul terminus al călătoriei, un fel de conversie a spațiului și timpului realizată într-un mod ce depășește total înțelegerea obișnuită. Cum a apărut acolo și de ce, nimeni nu știe. O idee ar fi legătura ce tocmai s-a ivit cu incidentul din Antarctica, pentru că acea baliză a semnalat acest spațiu, dar ce se poate înțelege de aici? E ca un fel de not cosmic, care se combină cu ceva de pe satelitul Europa al lui Jupiter. Probabil marea planetă are și ea o legătură cu toate acestea, dar cine știe care?
În mod clar există totuși un răspuns, pentru că sunt dovezi fizice, baliza cosmică, semnalele, acest loc, indicația din Alaska, proiecția de pe Europa, dar de ce există toate acestea și care sunt adevăratele implicații, e un mare mister. În orice caz, apare ca fiind un focar extraordinar de energie, nu doar cosmică, ci și spirituală. Aici e posibil să se fi luat decizii majore, aici au fost ființe ajunse la un nivel foarte înalt de evoluție spirituală. Nu știm nici măcar de unde provine scrierea de pe lespezii, este extrem de veche, dar totuși cât de veche. Apoi mai e și blocajul sever, care nu îmi permite să sondez cu dispozitivul din Buceci clișeul temporal de aici. Practic, nu știm nimic. Eram uluit de tot ceea ce vedeam și aflam. Cezar mi-a arătat ultima fotografie realizată de profesorul Constantin dintr-un unghi plasat în spatele tronului principal, din partea dreaptă a acestuia. Înfățișa un spațiu gol de forma unei elipse la nivelul solului, marcat de un mic perete pe margini, ca o bordură. Profesorul afirmase că pe axa ei lungă, elipsa măsura aproximativ 2 metri, iar pe cea scurtă cam 1,5 metri. Ceea ce se află acolo este relativ greu de conceput, chiar și pentru o minte deschisă, a vorbit Cezar. Profesorul mi-a spus că, atunci când s-a apropiat de acel loc și a privit în jos, a simțit că își pierde cunoștința. Și chiar a leșinat câteva secunde, a căzut, dar și-a revenit repede. Ce a văzut? Ce s-a întâmplat? Am întrebat nerăbdător. Din fotografia dosarului nu puteam să-mi dau seama ce era acolo, pentru că era făcută de la o anumită distanță și dintr-un unghi ascuțit. Nici luminozitatea nu era prea bună. Totuși, se putea vedea ceva foarte întunecat, cu câteva sclipiri în el. Cezar mi-a explicat, când a privit în acel spațiu gol, profesorul a văzut un alt univers. Mi-a spus că se uita ca printr-un hublou de navă spațială la cosmosul care o înconjoară. Vedea spațiul cosmic negru, vedea sclipirea stelelor. Deosebirea consta în faptul că acel hublou de fapt nu exista, ci accesul era liber, ca printr-o fântână. În jos, puțin lateral, a observat o planetă mare, cu formațiuni asemănătoare cu cele ale Pământului, atunci când este privit din spațiu. El a comparat mărimea acelei planete tot cu cea a Pământului, atunci când este privit de pe lună. Diferența consta în culoarea planetei, care îmbina albastrul cu diferite nuanțe de galben și portocaliu, dar nu ai spus că a leșinat. Am întrebat eu, siderat de ceea ce aflam, a leșinat imediat după ce a văzut acele prime imagini sau cel puțin așa mi-a spus. Tot el a apreciat că a rămas așa doar câteva secunde, dar când s-a trezit l-a văzut pe băiat stând chiar pe marginea acelei elipse și privind ca hipnotizat în jos spre planetă. Profesorul a văzut atunci un fel de pâlnie strălucitoare, care se ridica dintr-un punct de pe planetă către locul în care se aflau ei. Atunci s-a speriat foarte tare și s-a dat câțiva pași înapoi. Nu îi este prea clar ce s-a petrecut în acele clipe. Zicea că nu e sigur că își amintește tot ce s-a întâmplat acolo. Știe doar că lumina a crescut mult în intensitate, devenind albă, și că la un moment dat suprafața elipsei a devenit foarte strălucitoare. Apoi l-a văzut pe băiat pășind pur și simplu peste pragul acesteia și dispărând în jos prin ea. Imediat după aceea strălucirea a început să scadă în intensitate și profesorul s-a apropiat de marginea spațiului gol. A văzut cum pâlnia formată se retrăgea către acea planetă foarte frumoasă, iar universul din jur redevenea liniștit, cât a rămas așa. Ce a făcut? Am întrebat, dornic să aud urmarea. Nu știe precis. A declarat că la un moment dat a văzut din nou acel vortex luminos ridicându-se de pe planetă către el și s-a speriat din nou, s-a ridicat și a fugit înapoi spre ieșire. Nu i-au trebuit decât câteva minute să iasă afară, în dreptul sitului arheologic. Cu ultimele puteri a alergat în sat la secția de poliție și a cerut să vorbească la București cu omul de legătură din SRI, care avea în sarcină supravegherea săpăturilor și a descoperirilor efectuate. I s-a spus să rămână acolo, dar să nu vorbească absolut nimic cu altcineva despre ceea ce văzuse. Au sosit tot în acea seară, foarte repede. Erau 3 agenți, având o atitudine neîncrezătoare. Profesorul i-a condus imediat în acel loc, nu se știe cum s-a petrecut, dar unul dintre ei a dispărut la fel ca băiatul.
Profesorul mi-a descris lapidar acele ultime momente înainte de astuparea intrării, pentru că deja primisem telefon că urmau să sosească de la București pentru a-l prelua, iar eu trebuia să transcriu foarte repede și în sinteză declarația înregistrată pe bandă. Așa că am preferat varianta lui superficială, dar globală, în locul celei amănunțite însă incomplete. Speram ca lucrurile să se aranjeze după aceea și să am acces la o nouă declarație din partea profesorului, mult mai detaliată. Nu puteam ști ce hotărâre va lua CSAT. Asta a fost, bine totuși că nu au rămas lucruri complet necunoscute. Au ieșit din nou afară și, pentru a evita orice contact cu cineva care ar fi putut deconspira locul, au rămas toată noaptea acolo, la intrare. A doua zi au vorbit la București și a venit imediat un reprezentant special, care a fost complet depășit de situație, ordonând astuparea imediată a intrării. Dar ți-am spus, din alt punct de vedere poate că a fost mai bine așa, probabil s-au gândit că vor reveni ulterior de la București mai bine pregătiți și cu ordine precise, am presupus eu. Doar puteau să țină minte locația până atunci, așa au gândit. Dar nu au prevăzut și accidentul în care au murit toți, seamănă cu un fel de autoprotecție a destinului, au permis doar șoferului betonierei să vină și să-i ajute la închiderea intrării. Când au mai făcut un drum în aulă, probabil că șoferul nu i-a ascultat și, curios, s-a luat după ei. S-au alarmat atunci când l-au auzit că începe să strige în neștire, intrase și el cu o lanternă și s-a șocat când a ajuns la filonul de aur. Din acel moment nu s-au mai putut înțelege cu el, au ieșit repede afară și au astupat singuri intrarea cu beton, așa cum s-au priceput, muncind aproape toată ziua. Au cerut ajutorul celor doi polițiști din sat să păzească accesul pe drum și împrejurimile, dar nu le-au permis să vină aproape. Profesorul a spus că aceștia au rămas la cel puțin 300-400 de metri departare. Apoi l-au lăsat pe profesor la secția de poliție, iar ei au plecat în noaptea aceea cu mașina spre București. Pe drum au avut tragicul accident. Cezar s-a oprit, făcând o scurtă pauză, acum știi cam tot despre ce a fost acolo. M-am uitat la ceas, era aproape 2 dimineața. Mă simțeam ca și cum se liniștiseră apele, calm și senin în interior. I-am mulțumit lui Cezar pentru acea seară memorabilă, care nu avea să mi se șteargă niciodată din memorie. Eram profund impresionat și simțeam cu claritate că o anumită înțelegere îmi pătrunsese adânc în inimă. Sufletul îmi era cuprins de o misterioasă nevoie de retragere în mine însumi, de a mă gândi în liniște la enigma ancestrală a acestui popor, la legătura lui cu ceea ce s-a descoperit în muntele Șureanu. Ce influențe nevăzute ne umplu sufletele noastre din depărtările incomensurabile ale cosmosului. Vă mulțumim din suflet că ați urmărit acest videoclip uluitor despre misterioasa descoperire din masivul Șureanu. Suntem bucuroși că ați fost alături de noi în această călătorie fascinantă prin trecut și că v-ați arătat interesul pentru aceste enigme ale lumii noastre. Dacă v-a plăcut acest videoclip și doriți să aflați mai multe despre descoperirile și misterele lumii, vă încurajăm să vă abonați la canalul nostru pentru a fi la curent cu cele mai noi conținuturi. De asemenea, nu ezitați să distribuiți videoclipul în rândul prietenilor și să ne susțineți în continuare. Cu sprijinul vostru, putem continua să aducem la lumină secretele îngropate în istoria noastră și să explorăm misterele ce ne înconjoară.